Bine, vezi că are planuri mari cu tine. Au. Deci stai puțin, stai puțin. Dar ce pregătită ești de vară? Deci stai puțin, puțin. Stau, ce să mai stăm, că nu mai stăm. Deci, dragă Iuliana, bine ai venit. Ai crescut sub ochii mei. Nu știu, da, exact. Ce halul ăsta ai ajuns de bine. Așa ceva. Bine ai venit. Cum poți să arăți halul ăsta? Arăt foarte bine, mulțumesc. Și voi arătați foarte bine. Tu pentru ce mai faci pregătiri? Că ești perfectă. Trebuie să avem grijă de noi tot timpul. Da? Da. Nu doar așa acum, înainte de vacanță, puțin. Vreau să spun că înainte de vară mă pregătesc mai mult decât de obicei, pentru că știi cum e, femeile trebuie să treacă proba costumului de baie. Aia, exact. Vezi? Cele care poartă. Celelalte? Nu. Dar celelalte? La nudiști și acolo nu. Nu merg la mare, nu. Leșină toți. În vacanță, acum mă pregătesc să merg la Nicoleta, pentru că Nicoleta stă în Croația cam 3 luni pe an, pe toată perioada verii. Pe barcă? Pe barcă, da, pe barcă. Cu copiii, cu toți copiii, cu Jolt. Și pot să spun că e o tradiție în fiecare an să merg în Croația și să stau cu ea și cu cei mici. Doar o săptămână? Doar o săptămână. Loc. Ai toate condițiile, e super confortabil, adică ce avantajul este că poți să te plimbi cu casa, dacă pot să spun așa. Și e chiar frumos. Mai ales că mie îmi place marea foarte tare. Cei mergem și la restaurant, dar Nicoleta preferă să le gătească copiilor chiar acolo pe barcă. Le gătește ea? Da. Face Nicoleta foarte multă mâncare. Serios? Știe, se pricepe. Având 4 copii, a învățat între timp. Leagăn este ca și cum ai sta într-un leagăn și dormi atât de bine, n-ai nicio problemă. Nicoleta este la Miercurea Ciuc, ne vedem mai rar, dar vorbim la telefon fiecare. Ne sunăm, vorbim prin mesaje și mai nou pe video. Mai eu la ea, Nicoleta vine mai rar atunci când are treabă în București, sau, dar mai rar. Nu pot să spun că în București făceam mult mai multe lucruri decât face în Miercurea Ciuc. Acolo are aceeași viață pe care o avea aici, doar că este mult mai bine pentru copii. Au tot felul de activități și ajunge foarte repede cu ei. Aici, în schimb, până la școală, până la grădiniță, nu știu, pierdea pe drum o oră dus, o oră întors. Acolo, bine, Miercurea Ciuc, fiind un oraș mai mic, îl faci foarte repede. Am avut multe vacanțe frumoase. Cum am spus și în material, îmi place foarte mult Italia, dar și Grecia. Mă simt foarte bine de fiecare dată când merg în Italia și în Grecia, dar Croația este un loc mai special pentru că acolo mă întâlnesc cu Nicoleta, cu copiii, cu Jolt. Trebuie. Mie îmi place să stau la soare, îmi place să mă bronzez. Sunt ca o șopârlă. A sta la soare non-stop, n-am nicio problemă. Prietenele mele îmi spun tot timpul: dar cum poți să stai atât la soare? Că e foarte cald, intră în apă, fă ceva, nu știu. Nu, mie place să stau la soare, n-am nicio problemă cu asta. Nu te plictisești? De ce îmi pun muzică și ascult muzică dacă în locul în care sunt nu există muzică? Sau eventual îmi iau o carte și citesc atât cât pot. Nu știu. De obicei nu-mi planific vacanțele cu o perioadă lungă de timp înainte. Îmi place așa, de pe ultima 100 de metri. În copilărie pot să vă spun că nu prea mergeam la mare, la munte. Adică atunci erau alte vremuri. Când ajungeam din vacanță la școală și povesteam ce am făcut în vacanță, marea majoritate spuneam că am fost la țară. Așa. Evident că toate vacanțele mele de vară se petreceau la țară, cu copii pe uliță, cu bunici. Altfel foarte frumos. Foarte frumos, dar eram așa puțin invidioasă, dacă pot să spun așa, când auzeam alți copii că mergeau la mare, că au fost, că au văzut. Dar cred că pe la 11 ani. 11 ani? Da. 11. Și ai mers? Cu niște prieteni de familie, mă rog. Dar a fost așa wow când am văzut pentru prima dată marea. Așa. Și la o vârstă destul de înaintată. Alți copii la 11 ani deja erau sătui de mare. Dar a fost frumos. Și la țară. Și la țară îmi plăcea să stau, să mă juc, să alerg, să... Da. Dar nu cred că mergeam. Nu mergeai la gârlă? Nu cred, nu. Deci mai ales că nu eu... erai pregătit. Da. Nu mergeam la tratamente pe perioada aia și nu aveam cum să merg la gârlă să-mi arăt fizicul. Dar era frumos.
Era o aminte frumoase. Nimeni nu și-ar fi imagine. Copil, anii trec. Știi, ai început ca, ai început ca o casa ta, mă, mică, ca să vezi și tu ce bine. Păi, toate lucrurile astea se întâmplă atunci când vrea Dumnezeu. Lasă-mă să vrei tare, și tu, na? Oricât de tare mi-aș dori eu o familie, pentru că îmi doresc o familie, da, îmi doresc și eu copii, îmi doresc și eu să fiu la casa mea ca orice om, ca orice femeie, dar nu știu cum se face că se, unii bărbați sau bărbații pe care i-am întâlnit eu au fost speriați de gândul ăsta sau poate nu erau pregătiți sau... Dar sunt convinsă că la un moment dat da, o să iau soarele și pe soare, dar nu știu ce. Vezi că am făcut presiuni. Dacă dorește asta, o să se întâmple. Absolut. Da. Dacă nu, nu. Corect. Eu aștept să mă mărit, aștept să fac momentul respectiv. Adică o să fim cu vești bune, să spun că mă mărit sau că o să fac un copil, dar... Ce se întâmplă? Vara e o perioadă bună, înțelegi, Pită? O să trec Croația, Italia, Madagascar, ce vrei tu? Mergi la sigur. Mergi la sigur, n-ai treabă. Ajută, sper să aveți gura urită, să fiu și eu norocoasă. Mulțumim foarte mult, Iuliana, vacanță și frumoasă. Salut și pe Nicoleta din partea noastră și pe amicii. Sigur. Te pupăm. Vă pup. Oamenii.